Ok, salut și bine m-am găsit la partea a doua din bike vlogul nostru. Am coborât pe traseu după cum ați văzut din prima parte. Și da, după cum ați văzut. Și acum suntem în parc. Și o să dăm niște drifturi cu bicicleta. După cum ați văzut, am dat și drifturile. Băieții știe să facă drifturi. Am pus puțin de pauză până am ieșit din parc. Și da, i-am dat mână. Vă rămâi. Am lăsat stick-ul. Acum țin telefonul în mână. Pe scotch pentru că m-am uitat la prima parte să văd cum e ce trebuie să editez când ajung acasă. Scuzați că vorbesc așa de încet. Eu nu vorbesc așa de încet de obicei, dar haideți, na. Înțelegeți-mă, sunt și la început, nu prea știu cum e cu YouTube-ul și cu de-astea. Da, na, hai că îi dăm așa. Vorbim și ne mai tare, prindem curaj. Ce naiba. Acum mă duc. Mă mai plimb puțin. Cred că o să trebuie să mă iau un sticlă de apă, dar n-am mască. Am dat-o acasă. Dar cred că nu la magazin de asta de colț. Și mă primește și fără mască. Hai, fac la. Uitați, bicicletă care merge singură.